Dacă ești ca de stătești. Eu atunci când am zis da, am făcut-o pentru că deja mă imaginasem alături de tine pentru toată viața. Eu sunt să te... Nu mă stă. Știu și îmi pare rău. Vrei să mă pesezi? Te rog. Da? Ai un obicei prost, fac și eu la... Te ștergi de pantaloni mereu, nu? Stai la perte, te rog. Te sper. Poate ai picat peste mine. Mă strivești la cât de mare ești. Ce acum unde ți-ai lăsat microfon? E la locul lui. Poți să te bat? Nu, stai. Nu. Și-o stărui. Eu? No, eu. Păi știi, tu nu mergi, n-ai mâncat chestia. Nu prea. Parcă contează că ai mâncat 5 sau 1. Zic că mi-mi place usturoiul. Da, da, da. Să puci pe mine. Suntem mai rapid, Petrice, serios. Suntem mai rapid, am minut în vreo 3-4 ore. Sunt că ești prăstuță. Deja am o mușcătură, cred că ceva cu mă ustură. Ce-am plăs în stică? Tătii. Deja am o mușcătură, cred că ceva cu mă ustură. Ce-am plăs în stică? Tătii. Stică. Ce-a fost? Ce? Cam asta e ce.
Suflet bun. Mai rămân mai rămân cu sprânceană, nu? Îți bebeam, da? Da, ești bune. Și n-ai voie să par bine? Nu? Ce întrebă dacă ai voie? Dacă tu n-ai nevoie să ară bine. Pentru ce? Nu? Poți mă întunchi el? Să nu exagerăm. A fost cea mai tare petrecere. Pentru voi. Pentru noi a fost aia, când erați când pe masă, când sub masă. Aia. Când dansam eu, când cu gaura, când cu dansuri în poală, când cu... Palme la Da. camere. Vreo 60 de beri. O sticlă de whisky. Și ne-au dat și stafă. Mă? Au făcut toată treaba. Am zis că nu bem. Am desfăcut sticla, No. am desfăcut sticla de whisky, ne-am pus afară în grădină, șaturi. Am început apucat tot. de treabă. Și te-ai băut șaturi de atunci. Te-ai cumințit rău de tot, Nicolae. Cum? Parcă Jibu era. Nu, Jack. Ah, da, mai rău. Cum mai rău? Păi nu-mi place. Sunt singurele două care nu-mi plac. De care Auzi, ce ce-ți mofturi place? au. Carul Johnny îmi place. Johnny? Ale cel mai Că au cumpărat din buget. Știu, ăla îmi place. A, da. bune? Și roșu. De ce De-aia n-aveai au rămas fără mâncare? de igienic n-aveai? Din? Păi da, noi cumpărasem de 10 milioane băutură, de 25 de milioane mâncare, 100 de kg de Voi ați crescut-o bugetul pe săptămână sau ce? Bugetul pe 2 săptămâni. Nu, da, de ce l-ați cheltuit pe tot? Să fie, Să fie. primit. Mamă, câtă carne am aruncat. Nu făcea față Și la noi când deschideai ușa la lada frigorifică era așa ceva pe fundul... Dar noi Nu n-aveam aveam ladă atunci. n-aveam ladă. Noi n-aveam ladă frigorifică atunci. Am pus în frigider și nu făcea față frigiderul. L-am încărcat și am început să aruncăm aripioare, pulpe, piept. Deci știți cât După am aia v-a aruncat? dus ladă. După aia, După aia am cerut ladă. exact cu ne-a adus câteva după zile aia, înainte să plece Robert, ne-a dus ladă. Nu-ți lua 5 pachete, ia doar 4, că o să-ți ajungă. Cum? Tudor îmi zicea să nu-mi iau 5 pachete de țigări, că o să-mi ajungă 4. S-a dus unul de el. Păi de ieri. Țigări? Iar a ajuns la 4 pachete, de la o țigară pe săptămână. Îți lasă și tot și fost și...